Mondial tot. Ei, de la început, de când au început să facă filmele prin ei, mă refer la casele mari de producție și au dat seama cum ne pot influența mai bine. Și au început să facă parodii, o seamă de Hitler, liderul japonez, inclusiv desene animate pentru copii. Pentru că și-au dat seama că e foarte important de la o vârstă fragedă să se prindă cu ideile care îi avantajează pe ei. Aici o să-mi permit să citesc, pentru a nu cumva greși citatul, din Psihologia Mulțimii. Dintotdeauna masele au jucat un rol important în istorie, dar niciodată atât de considerabil ca în zilele noastre. Acțiunea inconștientă a maselor, substituită acțiunii conștiente a individului, reprezintă o trăsătură caracteristică istoriei contemporane. Ei ne văd exact așa, ca niște oi. Și doresc să ne manipuleze prin televiziune, prin filme, în orice mijloc posibil. Pe vremea lui Roosevelt, domnul acesta, Lowell Millet, a făcut, deși el nu trebuia să se implice în sectorul privat, a făcut în decurs de 6 luni de zile 72 de filme care au atins măcar tangențial războiul. În aceste filme, toți rușii erau bețivi și toți americanii erau oameni cinstiți și onorabili. Charlie Chaplin este cunoscut pentru filmele sale multe, dar a făcut un film, acesta, Marele Dictator, tradus în română, în care la sfârșit a ținut un discurs, iarăși surprinzător pentru mine, nici nu știam că a vorbit vreodată într-un film, a ținut un discurs în care a făcut rezumatul zeitgeistului, asta a fost părerea mea. A vorbit excepțional de coerent, de logic, de obiectiv și totuși a atins și emoția în același timp. Astfel de filme sunt date la o parte, nu li se face publicitate, nu sunt amintite. De ce? Pentru că spun lucruri contra opiniilor celor care doresc să ne manipuleze cu noi acum. Vă recomand, filmul este în 1940, se găsește destul de ușor. În tehnici de manipulare, Bogdan Ficiac a vorbit despre două principii. Principiul piciorului în ușă, ți se face o cerere, deja e acceptat, e mai probabil să accept și cea de-a doua cerere. Și al doilea principiu, care se traduce colovial, principiul palmei în față. Adică ți se face o cerere deosebit de... o cerere exagerată. De exemplu, cere un prieten 500 de euro. Șanse destul de mici să împrumuți cu acei 500 de euro. Dar apoi, când își cere 1 milion, există șanse mult mai mari să îi acorzi acel milion. Voi atinge mai departe, voi explica mai departe ce am spus acest lucru. Bernard Salt a spus că televiziunea a evoluat. La început era un singur televizor în casă. În unele cazuri, când a fost alegerea lui Kennedy, s-a adunat mai multe familii într-o singură casă, pentru că nu aveau toți televizori. Și atunci așa urmăreau ei la televizor, înghesuindu-se la cineva. În ziua de astăzi s-a ajuns să fie televizor și în baie, și în bucătărie, peste tot, oriunde se poate. Din nefericire, mulți dintre noi deja suntem manipulați să ne vedem istoria proprie, de exemplu, un brav conducător de-al nostru, a fiind mult mai eroic, mult mai puternic decât a fost în realitate. Toate filmele care au fost făcute despre istorie au avut cu siguranță presiuni. Dacă s-a reușit sau nu, asta e mai puțin important, dar au fost presiuni din partea statului, când s-a făcut un film despre istoria acelui stat, să fie exagerate anumite trăsături. Eu, sincer, când mă gândesc la un rus, primul lucru care vine în cap este vodka și al doilea lucru este Kalashnikov. Vedeți aici, vedeți aici că au reușit să combine o sticlă de vodka în formă de Kalashnikov. Din nefericire, atunci când suntem depresivi, tindem să ne refugiem în fața televizorului. Ce înseamnă că ne expunem mai mult manipulării. Atunci când suntem depresivi, suntem și mai susceptibili manipulării. Deci își ating scopul cu atât mai mult. O să sar peste acest studiu, pentru că am făcut prezentarea pentru o sesiune de comunicări științifice. Dar am zis că vreau să fiu scurt, mai ales din cauza timpului. Ce mi se pare interesant că și la noi, în locuri mai puțin bine famate din București, unde le cad pereții, există astfel de imagini. Au la fiecare apartament câte o antenă parabolică, dar ei s-ar putea să nu aibă apă curentă. Sau, mai rău, așa, au colibă, au pereți din chirpiș, dar își pun antenă parabolică să prindă televiziune. În Deadly Ground, în care a jucat Steven Seagal, și îmi pare bine că aici am prins o poză cu singura expresie pe care o are pe față în toate filmele, de încântare și de fericit și bine supărat. La sfârșitul filmului este un discurs tot de 3 minute, văd că 3 minute este timpul magic, în care stă și vorbește despre importanța energiei regenerabile. Ce e un lucru bun, dar tot dorește să influențeze prin film. Și eu nu m-aș fi așteptat niciodată la un film de acțiune. Aici, în Red Dawn, se vorbește despre o invazie sovietică a Statelor Unite. Și are ca actori pe Patrick Swayze și pe Charlie Sheen. Ei dau atunci, am un exemplu deosebit de simplu de înțeles. Îți este invadată țara, ce faci? Iei arme și ataci invadatorul. În acea perioadă, Reagan îi susținea pe Mujahedin,
trimitea fonduri și arme mujahadinilor în Afganistan pentru a se lupta împotriva sovieticilor. Astfel, ei prin filmul ăsta au dorit să explice de ce e bine noi, americanii, să dăm bani unui popor care e pe cealaltă parte a lumii. Dându-le lor un exemplu foarte ușor de înțeles și convenabil în cazul acesta. Chiar și în James Bond, la un moment dat se ajută de mujahadini pentru a-și atinge un scop. Ei bine, de ce a făcut asta? Ca să-i umanizeze, că sunt și oameni ca noi, și sunt oameni buni, vor să facă lucruri bune. Și Rambo s-a ajutat de mujahadin la un moment dat. Poate coincidențe, totuși sunt 3 filme, unul după altul, 3 filme care au avut o publicitate deosebit de bună, criticii le-au lăudat și au primit sponsorizări foarte mari înainte să ajungă pe piață. Au avut un buget extraordinar de mare. O să aduc un exemplu recent, în 2010, îmi scapă numele lui. Așa, Samuel L. Jackson a făcut un film doar prin greutatea actorului. M-am uitat la film, a făcut acest film Unthinkable, în care se vorbea despre tortură. O să schimb slide-ul pentru că s-ar putea pe unii dintre voi să vă deranjeze. Să vorbea despre tortură. A început să fie torturat acest om, care, o să spun foarte, foarte scurt ce a făcut, teoretic a pus arme nucleare în orașe. Și atunci deja se dă o situație extremă în care, sunt arme nucleare în oraș și dacă sunt detonate, mor mulți oameni, lasă-l să tortureze. Bun, poate unii dintre noi nu sunt convinși de acest argument. Atunci și-au făcut la sfârșitul filmului, pentru că el încă nu spusese ce vreau să audă, i-au dus copiii și au început să-i tortureze copiii. Dacă unii dintre noi ar fi pregătiți să spună că da, pentru a salva niște oameni e ok să-l torturez pe altul, unii dintre noi spun nu. Dar absolut toată lumea în sala asta, și o să vă rog să ridicați mâna dacă sunteți de acord că sunteți împotriva torturii copiilor. Nu văd nicio mână jos. Ei ce fac în acel moment? Intră, îl bat pe Samuel L. Jackson, nu mai sunt torturați copiii, dar informațiile care au fost extrase de la el sunt folosite pentru a detona acele arme nucleare. Ne lasă pe noi cu acea impresie, bun, e rău asta, ca să nu folosesc cuvinte prea coloquiale, e rău să faci asta, dar e foarte rău să torturezi copii. Dacă faci un pas înapoi, bine, l-am torturat pe el și am salvat oamenii, e în regulă. Cum am spus mai devreme, ăsta e principiul palmei în față. Ți se cere ceva extraordinar, refuzi, dar când faci un pas înapoi, ți se pare regulă. Și voi încheia prin a spune ce consider eu că ar trebui să facem. În orice moment când simțim o emoție puternică, ar trebui să ne gândim oare cine are de câștigat de pe urma acestei emoții. Fac o favoare cuiva, sunt manipulat într-un fel și cu asta vreau să vă mulțumesc.